Dorința girafei fără pete de Cristina Claudia Pop. Capitolul 3. Prăpastia comorilor. După un timp, girafa a ajuns în fața unei prăpastii. Câmpia se termina brusc, abrupt, fără nicio explicație. Toate au un început și un sfârșit, și-a spus girafa și s-a uitat în stânga și în dreapta pentru un drum ocolitor. Trebuie să se termine și prăpastia asta undeva. La umbra unei mingi a văzut un melc care părea că stă de multă vreme acolo. Știi cumva un drum care să ocolească prăpastia asta? Nu există drum ocolitor. Nu se poate, oricât de departe, dar trebuie să fie o altă cale. O altă cale există, dar și acolo dai peste o prăpastie după un timp. Toate drumurile ocolitoare au fiecare prăpastia lui. Ai fost tu să cauți toate drumurile ocolitoare? Da. Vreau neapărat să ajung pe partea cealaltă. Acolo locuiesc. Păi și cum ai ajuns aici? M-a luat cineva pe sus, în glumă, cum se zice. Și după ce s-a plictisit de mine, m-a aruncat aici, în iarbă. Girafa, emoționată de povestea melcului, s-a îndreptat către locul de trecere. Era singurul loc pe unde se putea traversa prăpastia și totuși nu stătea nimeni la coadă. Într-un chioșc colorat strident stătea o arătare ciudată. Bună ziua! Pe aici se face trecerea prăpastiei? Arătarea se uita cu interes la girafă. Probabil nu mai văzuse o girafă. Nici girafa nu mai văzuse așa o arătare. Pentru un moment, au realizat amândouă că au ceva în comun și parcă s-a format o conexiune. Girafa s-a dezmeticit prima. Pe unde e trecerea? Pe oriunde doriți. Girafa s-a apropiat de margine și s-a uitat în jos. Pe fundul prăpastiei străluceau tot felul de lucruri. Ce sunt alea? A întrebat girafa. Cu mult timp în urmă, au venit unii care au vrut să treacă prăpastia. Aveau la el multe lucruri. Eu le-am spus că nu poate să treacă cu greutate multă, dar n-au vrut să înțeleagă. Nu s-au despărțit de lucrurile lor. Au căzut toți. N-a scăpat unul. I-au mâncat calopii. E bine că au rămas lucrurile lor acolo, ca să nu uităm ce s-a întâmplat atunci. Și eu cum trec? Girafa și-a imaginat un test unde doar puterea voinței ar fi fost de ajuns pentru ca ea să poată păși pe aer. Te ții de balonul pe care ți-l dau și plutești cu el până pe partea cealaltă. Girafa și-a adus aminte de melc. Nu va putea trece niciodată decât dacă îl ia cineva și pe el. Arătarea a căutat mult timp, gălăgios, în ghișeul ei mic, de parcă ar fi ținut acolo o mulțime de lucruri. S-a întors cu un balon verde pe care îl ținea cu grijă de ață. Ai grijă, nu-l atinge. Pot să iau cu mine și melcul de acolo? A întrebat girafa și a arătat spre mingea care îi făcea umbră. Nu se poate. Girafa a deschis gura ca să mai spună ceva, dar, observând o chestie mică zburând în balonul de transport, a făcut ochii mari. Este o gânganie, a spus arătarea. Gângania menține direcția corectă a balonului și, cel mai important, înălțimea la care plutești. Girafa s-a apropiat să vadă gângania mai bine. Gângania nu vorbea. Nu-i plăcea cum îi se aude vocea când vorbește în balon. Girafa se uita la gânganie. Gângania se uita la girafă. Și dacă se sparge balonul în timp ce plutesc el peste prăpastie? S-a mai întâmplat. Așa de tare se bucură calopii că n-ai cum să rămâi supărat multă vreme. Nu trebuie să mănânce și ei? Girafa s-a retras ca să poată reflecta mai bine asupra deciziei pe care deja o luase. Știa că va încerca să treacă, dar simțea că trebuie să facă alegerea cu mai multă atenție. S-a așezat lângă melc.
Știi cumva de ce mi-a spus arătarea că nu te pot lua cu mine odată? Melcul s-a întristat. Deja se obișnuise cu ideea că nu poate trece. Speranța îl făcea să sufere. Gânganii a spart balonul de cele mai multe ori când ducea câte doi. Îți dai seama că greutatea mea nu contează. Cred că e doar o problemă psihologică. Sau o fi o gânganie superstițioasă. Trecuse multă vreme de când nici Melcul, nici girafa n-au mai spus nimic. Era o liniște aparentă. În mintea amândurora se purtau dialoguri imaginare și se luau decizii importante. Girafa s-a ridicat și s-a uitat către prăpastie. Mă duc să vorbesc cu Gângania. Gângania stătea la soare pe acoperișul chioșcului colorat. Vreau să vorbesc puțin cu tine, a spus girafa apropiindu-se. Știu. Vrei să iei și Melcul, a spus Gângania serioasă. Eu te ascult, dar nu știu dacă poți să mă convingi. Să apreciez că totuși te ascult. Alții nici n-ar sta la discuții. Știi, a început girafa să explice pe un ton blând. Tu ai spart balonul, ai scăpat clienții în prăpastie și de asta nu mai iei câte doi. Dar în lumea asta există și cei care doresc să-și asume riscul. Înțelegi? Dacă eu și Melcul dorim să ne asumăm riscul, n-ar fi normal să avem o șansă, să avem varianta riscului. Melcul nu poate trece singur. Alunecă. O să rămână să trăiască acolo la umbra unei mingi și nu o să ajungă niciodată acasă. Și nu-i mai bine să trăiască la umbra unei mingi decât să cadă în prăpastie? Pentru unii nu-i de ajuns să supraviețuiască. Uite, să-ți povestesc ceva, a continuat girafa. Când eram mică, ne-am mutat de pe un tărâm pe altul și când ne-am urcat pe Batobuză, Batobuza ne-a spus povestea ei. Bato ce? Batobuză? Văd că pe tărâmul ăsta nu sunt. Mă mir pentru că zboară. Batobuzele apar în lacul lângă care locuiam și destinul lor e să ajungă pe vârful unui munte. Un munte din zonă. Nu știe nimeni ce se întâmplă cu ele acolo. Dar nu toate au curaj să zboare atât de sus. Le e frică de înălțime. Sigur n-ar avea curaj să zboare peste o prăpastie. Unele rămân aproape de sol toată viața lor și ajută vietățile terestre să călătorească pe distanțe mari. Dar nu fac asta din plăcere, ci din lașitate, din singurătate și din cauza asta nu sunt fericite. Supraviețuiesc, la fel ca Melcul de acolo. Batobuza pe care călătoream atunci era foarte fericită să ajute vietățile terestre. Ea chiar își dorea să stea la sol și când ne ducea pe spate, se bucura de fiecare peisaj, de fiecare miros, de fiecare sunet. Batobuzele o tot împingeau să zboare pe munte pentru că ele nu erau fericite la sol. Iar batobuza cea mică nu putea fi fericită pe deplin la sol pentru că simțea că își dezamăgește tot neamul, că nu trăiește la așteptările lor. Dar măcar batobuzele puteau să aleagă. Melcul și-ar asuma chiar și riscul morții, dar tu nu-l lași să riște. Ți se pare corect să nu aibă de ales? Mă bucur că te-am cunoscut, a spus Gângania privind girafa direct în ochi. Mă bucur că am ocupația asta unde pot avea contact cu multă lume. Am ocazia să mai învăț și eu câte ceva. Melcul stă de multă vreme acolo. N-a pierdut nimeni atâta timp după el ca să-l ajute. Am să-ți răspund mai târziu ce-am hotărât. Melcul aștepta lângă minge. Apusul de soare crea o umbră lungită a mingii în care Melcul se străduia să încapă pe lung. Zilele și nopțile cât a așteptat, parcă nu i s-au părut atât de lungi cât i s-au părut aceste momente decisive pentru soarta lui. Ne dă un răspuns mai târziu, a spus girafa, așezându-se lângă Melc. Nimeni nu mai spunea nimic. Nu mai era nimic de spus. Era ca un examen deja dat, la care se așteaptă rezultatul. Liniștea era diferită de liniștea de mai devreme.
De data asta nu se mai gândeau la nimic. Era o liniște atât exterioară cât și interioară. Gângani ar fi fost cea care ar fi trebuit să aibă parte acum de o liniște agitată, dar nu era așa, pentru că luase deja o hotărâre. S-a trezit când, de pe un fir de iarbă, i-a căzut pe față o picătură de rouă. A văzut mingea, dar Melcul nu se vedea nicăieri. Pe capul girafei, Melcul încerca să vadă ce se întâmplă la chioșc. Girafa s-a ridicat brusc cu Melcul pe cap. Mai ușor, a spus Melcul îngălbenindu-se. Nu cu viteza asta că îmi vine rău. Girafa a resuflat ușurată. De pe capul girafei se vedea totul altfel. Când își imagina drumul girafei din povestirile ei, își imagina peripețiile de la nivelul înălțimii lui. Din chioșcul mic a ieșit arătarea. Girafa s-a întrebat dacă o fi dormit acolo, în chioșcul mic și colorat. Ar fi trebuit să facă un efort mult prea mare ca să-și imagineze arătarea dormind în chioșc și cum abia se trezise din somn, a renunțat să-l mai facă. Haideți, amândoi, a țipat arătarea către girafă și Melc. Arătarea ținea într-una din mâini un coș. Aveați un coș? Și nu v-ați gândit până acum să mă treceți în coș? Păi, nici tu n-ai mai spus nimic. Ne-am luat și noi cu alte treburi. Dar eu fac o zi întreagă până aici. Și câte pericole întâmpin pe drum, totul poate fi un pericol pentru mine când merg așa un drum lung. Noi nu ne-am dat seama. Nu ni s-a părut că e mult de mers. Au așezat Melcul în coș, au legat balonul de toartă și l-au trimis pe partea cealaltă. Era un coș împletit din nuiele și Melcul putea să vadă prin spațiile dintre împeletituri. Nici n-ar fi sperat să vadă și prăpastia de sus. Asta da o surpriză frumoasă. Comorile străluceau în cufere decorate cu fir de mătase. Pietrele prețioase colorate străluceau în lumina soarelui și toate spuneau aceeași poveste tristă. A trecut și girafa, cu ochii închiși, cu capul în jos, ținându-se bine cu toate cele 4 picioare. Au ajuns foarte repede pe partea cealaltă, dar n-au plecat imediat. Melcul s-a oprit câteva momente pentru ca senzațiile și imaginile să îi se întipărească în minte ca să poată crea din ele o amintire frumoasă mai târziu. Stăteau unul lângă altul în liniște. Vezi un copac uscat pe acolo? Acolo stau eu, cu familia mea. Suntem mulți. Mă întreb dacă a observat că lipsesc. Copacul cu melci aproape. Ce bine că nu-i mult de mers, a gândit girafa. Casa mea încă nu se vede. Mai am așa de mult de mers până acasă, a gândit Melcul. Când girafa a vrut să pună Melcul pe cap, Melcul s-a împotrivit. Am făcut lucrurile până acum așa cum crezi tu că e normal. Pentru mine, drumul ăsta de aici până acasă e important. Vreau să trăiesc experiența asta. Poate fi ultima mea aventură în afara casei. Dacă mă duci tu rapid, am să simt că am pierdut un episod din viață. Eu mă duc pe jos. Girafa a calculat distanța, a aproximat viteza Melcului și a presupus că îi va lua cam până la răsăritul soarelui să ducă Melcul acasă. Bine, atunci am să merg și eu cu tine pe jos, până ajunge acasă. Girafa dorea să fie sigură că Melcul ajunge în siguranță. Pentru ea, aventura Melcului părea ca un film îndrăgit. N-ar fi putut pierde chiar finalul. Ar fi stat toată viața să-și imagineze diferite finaluri, fericite sau nefericite. A făcut un pas. Melcul a rămas în urmă mult. Îi trebuia ceva timp ca să ajungă girafa din urmă. Inițial i s-a părut amuzant, apoi, pe măsură ce înainta, a înțeles cu adevărat cât de greu este. Girafa era obișnuită să-și facă treaba repede. În timp ce făcea un lucru, planifica altul, ca să facă economie de timp. Așa reușea să facă foarte multe lucruri într-o zi și mai rămânea la final și ceva timp ca să se relaxeze. Girafa calculase destul de bine timpul în care ar ajunge Melcul pe jos, dar Melcul nu se grăbea. Se mai oprea câteodată să privească pădurea sau să bea puțină rouă
Și nici atunci când mergea, nu mergea calculat. Girafa simțea cum îi crește tensiunea arterială. Nu mai putea fi atentă la nimic din ceea ce spunea Melcul. Atenția toată îi era îndreptată către gesturile inutile care făceau, împreună cu mersul tărăgănat, ca totul să dureze mult mai mult decât trebuie. Of, dacă nu i-ar sta cochilia aia câș, poate s-ar mișca mai repede. Și ce tot se oprește să privească? Și așa are destul timp să privească din mers. Melcul povestea ceva despre familia lui. Nu trebuie să mă gândesc că trebuie să merg, a spus girafa. Dacă mă gândesc că trebuie să merg, mă nervez. Să-mi imaginez că trebuie să stau. Sau aș putea să merg 5 pași mai repede și să dorm puțin. Aș putea să fac o groapă ca să-mi fac nevoile. Atunci nu mi-aș mai dori să se grăbească Melcul. Luna era mare și frumoasă, aerul proaspăt. Din când în când se mai simțea câte un miros nou. Pământul umed, apoi miros de apă stătută, miros de brad, un parfum dulce, feminin, pe care l-a lăsat cineva în aer. Girafa s-a întins pe jos și a închis ochii ca să simtă mirosurile mai bine, așa cum a făcut în pădurea întunecată. Ce mirosuri frumoase! Tot timpul am simțit mirosuri, dar nu le-am acordat prea multă atenție. A deschis ochii. Melcul. Unde-i Melcul? A văzut în spate urma lipicioasă a Melcului care continua în sus pe pielea ei și apoi din nou în jos. Melcul stătea pe o piatră destul de aproape de casa lui. Girafa a alergat spre el într-un suflet. Au mers în continuare, unul lângă celălalt, în liniște. Girafa făcea câte un pas, se așeza și aștepta împăcată să ajungă și Melcul. Eu făceam toate lucrurile rapid, planificate exact, ca să-mi rămână timp și să mă relaxez. S-a gândit girafa. Era destul de stresant. Puteam să le trăiesc relaxată pe fiecare în parte, așa cum merge Melcul pe drumul lui, cu rost de peisaj, de o discuție, de o picătură de rouă. Eu goneam ore întregi pentru o oră de relaxare, când, de fapt, puteam să fiu relaxată tot timpul. Trebuie doar să învăț cum să mă bucur de fiecare lucru în parte. Ce frumos este răsăritul de soare! Când au ajuns, girafa a rămas mută de uimire. Copacul era plin cu vârf de melci. Girafa a privit și reuniunea cu încetinitorul, apoi a plecat fericită că a avut răbdare să stea să vadă și asta. Ce bine e să mergi, a spus girafa, când și-a putut relua mersul normal și a început să alerge fericită. Vântul a adus un miros slab de zmeură. Girafa a făcut ochii mari. Zmeură? S-a mai uitat odată în spate, ca să-i rămână în amintire casa Melcului, văzută de la depărtare, așa cum arăta când o lăsa în urmă.